Știați că bărbații au tendința de a transpira mai mult decât femeile din cauza faptului că au mai multe glande sudoripare. Bărbații sunt mult mai predispuși la a face zgomote și sunete ciudate atunci când își fac exercițiile fizice sau lucrează cu greutăți comparativ cu femeile. Bărbații pot fi predispuși la boli de inimă și accident vascular cerebral, mai ales înainte de vârsta de 65 de ani. Bărbații au mai multă masă musculară decât femeile. Acest lucru se datorează în principal nivelurilor mai mari de testosteron din corpul lor, care stimulează creșterea musculaturii. Bărbații pot fi mai predispuși să aibă probleme de sănătate mentală, cum ar fi tulburările de anxietate și depresia, dar au tendința să nu recunoască aceste probleme sau să caute ajutor pentru ele. Bărbații sunt mai predispuși la a face schimbări radicale în coafura și la felul cum se îmbracă, în timp ce femeile sunt mai conservatoare în acest aspect. Bărbații produc în fiecare zi suficientă spermă pentru a impregna toată populația planetei în mai puțin de 2 săptămâni. Bărbații au tendința de a uita aniversările sau alte evenimente importante, dar își amintesc adesea detalii minuscule despre sporturile preferate sau despre mașinile lor. Bărbații au, de asemenea, tendința de a se simți mai atrași de femeile care râd la glumele lor decât cele care nu râd. Potrivit unor studii, bărbații tind să fie mai atrași de femeile cu trăsături faciale simetrice. Bărbații preferă de obicei filmele cu acțiune și filmele de comedie, în timp ce femeile preferă filmele romantice și dramele. Bărbații sunt mult mai puțin sensibili la durere decât femeile, ceea ce îi face mai capabili să suporte șocuri și traume fizice. Bărbații au o capacitate mai mare de a percepe și de a naviga în spațiu decât femeile. Această caracteristică poate fi legată de evoluția umană timpurie, când bărbații aveau nevoie de această capacitate pentru a vâna și pentru a se orienta în spațiu. Dacă ți-au plăcut aceste noutăți și îți dorești să afli mai multe, dă click aici și vei afla lucruri inedite despre copii.